Vă propun să ascultăm imnul național. Ceea ce facem noi astăzi aici să fie o adunare în sine, ci pur și simplu un ritual în care să ne implicăm toți. Ceea ce veți vedea vor fi niște ofrande spirituale aduse de copii, de artiști și de fanfara reprezentativă a armatei, ca ofrandă spirituală în memoria eroilor români. Au venit fără să-i plătim, ca un gest de sacrificiu și de ofrandă, așa cum în vechime cetățenii Atenei n-au folosit sclavi pentru a construi templul lui Zeus pe Acropole, ci l-au construit singuri, ca așa se cuvine. Pentru început, o să-l rog pe domnul general, doctor, profesor universitar de Neagoe Xarion, președintele Asociației Naționale Cultul Eroilor Regina Maria, să ne adreseze câteva cuvinte de deschidere. În numele meu și al membrilor biroului executiv central al Asociației Naționale Cultul Eroilor Regina Maria, vă adresez urarea de bun venit la acest eveniment de suflet al tuturor românilor.
Comemorarea Zilei Eroilor, în ziua în care Biserica Ortodoxă Română prăznuiește înălțarea Domnului, a fost decisă încă din anul 1920, prin decret lege, fiind considerată încă de atunci sărbătoare națională. Din vari motive politice, ziua omagierii eroilor neamului a fost modificată între timp. Astăzi, însă, într-o Românie liberă și democratică, tradiția a fost reluată. Asociația Națională pentru Eroilor Regina Maria, filialele și subfilialele din toate județele, municipiile și sute de localități din țară, a reînnoit această tradiție, organizând în această anunțătoare sărbătoare a creștinătății numeroase manifestări omagiale, menite a ține veșnic vie flacăra recunoștinței față de cei care s-au răștit viața pentru neam și țară. În acest context se înscrie și activitatea noastră de azi. Înainte de începerea programului propriu-zis, permiteți-mi să salut prezența unor personalități și reprezentanți ai unor structuri importante din țara noastră. Mă refer în primul rând la structurile Ministerului Apărării Naționale. Avem pe director, domnul Coronel Popescu, directorul Oficiului Național pentru Cultura Eroilor. Avem reprezentanți participanți din structura tuturor categoriilor de forțe ale armatei. Adresez un bun venit în mod special pentru militarii din Ministerul Administrației și Internelor, Afacerilor Interne, pardon, inclusiv din conducerea Academiei de Poliție. Salut de asemenea reprezentanții tuturor structurilor asociative cu care Asociația Națională Cultul Eroilor colaborează. Am în vedere Asociația Națională a Cadrelor Militare în Rezervă și Retragere, veteranii de Asociația Națională a Veteranilor de Război, Arpia, domnul Diana Arbusă, fiind prezent însuși aici, președintele Fundației Sfântul Mare Mucenic Gheorghe, purtătorul de biruință, domnul Geam Băgnereanu. Îmi cer scuze, nu mai continui, pentru că lista este foarte lungă. Suntem onorați cu toții să fim împreună și sufletele noastre să vibreze la unison cu gândul la eroii noștri. Tuturor vă adresez încă de acum sincere mulțumiri pentru prezență și participare la activitate. Întrucât sunt unul dintre puținii din sală care am fost foarte aproape să fiu erou în misiunile mele din Irak și Afganistan, vă propun să păstrăm un moment de reculegere în amintirea eroilor noștri. Să nu credem că au murit, că de aceea îi aniversăm și nu-i comemorăm. Îi aniversăm în ziua înălțării Domnului, pentru că ei s-au înălțat pentru țară. Doar trupul și l-au lăsat aici, pe oasele lor, clădindu-se România Mare. Și a continuat să dăinuie. Și poate uneori noi nu suntem vrednici de ce ne-au lăsat ei. Regina Maria, care le-a alinat rănile prin spitalele din Moldova, ne spunea
Nu-i plângeți pe eroi. Sigur că nu-i plângem. Eroii trebuie slăviți. Noi plângem pe acei oameni tineri care și-au lăsat iubirile acasă și au plecat să moară devenind astfel eroi, ca să lase iubirilor de acasă vatra întreagă. N-am putut să le aprindem azi lumânări la toți, pentru că nu știm cât sunt. Ultimele războaie din secolul 20 ne dau cifre uluitoare, dar cine știe că nu sunt numai aceia. A fost și războiul de independență. Au fost atâtea războaie de la daci până la noi, încât poporul de eroi e mult mai mare decât poporul nostru care stă în spațiul pe care ne l-au lăsat. E lumânarea pentru toți. O lumină vie ca să știe că suntem aici. Și ei sunt aici printre noi. Poate nu-i vedem. Nu stau după o cortină. Pentru că nevederea e în ochii noștri. Ei sunt mereu cu noi, dar nu știm să ne auzim și de multe ori îi uităm. Alăturarea de înălțare n-a fost o întâmplare, pentru că apărarea patriei este sacră. E singura ucidere pe care dogma bisericească o admite. Uciderea în numele dragostei de țară. Și Brâncuș, marele român de la Târgu Jiu, a știut excelent acest lucru când a construit acel monumental ansamblu comemorativ de război dedicat gorjenilor care au căzut în primul război mondial. Vreo 300, ca să apere linia Jiului și să întârzie înaintarea armatei germane spre București cu aproape o lună. El ne-a oferit un sanctuar acolo, asemănător cu cele din Munții Orăștiei, în care să mergem, să păstrăm un moment de reculegere în amintirea celor căzuți la masa tăcerii, unde oricum nu putem fi auziți. Și să stăm după aceea să ne odihnim și să vorbim despre eroi, să ieșim pe poarta sărutului, mare poarta marilor despărțiri, și să mergem pe calea eroilor prin biserică până la coloana fără sfârșit, care nu e altceva decât un stâlp de căpătâi care a stat alături de cruce la mormintele țăranilor români din ambele părți ale Carpaților. E o treaptă pe care eroii urcă ajutați de Iisus în ziua învierii. Și aș vrea să vă spun că ei sunt ca și Iisus, pentru că au lăsat o urmă ca și El. Am avut odată prilejul să fiu în Ierusalim pe urmele importante pe unde a călcat Fiul omului. Și pe muntele Măslinilor există o piatră în curtea unei moschei în care sunt două urme de tălpi. Se spune că sunt lăsate de Iisus în momentul în care s-a înălțat. Și eroii noștri au lăsat urma aceasta peste tot. Și noi, cei care lucrăm în cultul eroilor și toți cetățenii țării și toate autoritățile, ar trebui să știm să păstrăm aceste urme, aceste morminte, aceste monumente comemorative de război, să le punem flori, să le îngrijim, să le cinstim cum fac națiunile mari. Dar, din păcate, de multe ori le lăsăm să se ruineze. Le uităm, suntem grăbiți. Aveam prea multă istorie și de aceea ne permitem multă risipă de sentimente și de iubire și asta nu-i bine. Pentru că vedem câtă agresiune spirituală este în ultima vreme la identitatea națională. De ce oare? Nu trebuie să ne fie rușine că suntem români. Avem o istorie extraordinară. Nu ne dăm seama de ea.
HD-ul spunea în istoria românilor că suntem un popor ales, la fel cum este cel din Biblie. Și poate multe popoare sunt alese, dar Dumnezeu te alege, nu te împinge înainte. Îți dă liberul arbitru să faci ce vrei, să-ți alegi singur calea. Și de multe ori poate n-am ales calea cea mai bună. Poate n-am fost lăsat să alegem calea cea mai bună. Pentru că întotdeauna libertatea de a alege a trebuit să o apărăm cu sabia. Ziua Eroilor a fost multă vreme legată de ziua independenței. Sigur, independența e o idee extraordinară, generoasă, ne dă mândrie. De la Decebal încoace, tot timpul luptăm pentru independență. Dar nu știu, nu sunt sigur dacă chiar am avut-o vreodată. Pe când înălțarea de care e legată acum cu ziua Eroilor este permanentă. Pentru că în ciuda tuturor relelor prin care am trăit în epoca modernă, credința noastră a rămas. Și a rămas nu fiindcă suntem hapotnici, ci fiindcă întotdeauna am crezut că identitatea noastră națională este una cu identitatea creștină. Ne-a dat-o această permanentă apărare a identității naționale, a existenței noastre aici, îngemănând crucea cu sabia. Și chiar e un simbol interesant acesta al crucii și al sabiei. Odată e cruce și credință și când se întoarce e armă de apărare a țării. Și astăzi se mai crede în acest binom. Nu întâmplător, cota de încredere în biserică și armată este foarte ridicată. Sunt singurele lucruri care încă rezistă și sper să reziste. Și trebuie să le facem să reziste dacă vrem să existăm. Nu v-am spus cifre și nu vreau să vă spun cifre, că nu știu. Nu le țin minte și nici n-au importanță. Vreau să vă spun numai câteva lucruri de altă natură. Cineva ar zice Ștefan cel Mare a luptat și a câștigat și din orgoliu a clădit biserici și mănăstiri, câte una pentru fiecare dintre lupte. Nu le-a construit din orgoliu. Le-a construit fiindcă trebuia să-i mulțumească lui Dumnezeu că sprijină neamul lui. Și mai mult, trebuia să dea un adăpost pentru sufletele celor care au căzut pe câmpul de luptă. Sunt multe biserici ale oaselor, așa le spune, biserici ale oaselor. Și această tradiție a fost continuată și în perioada interbelică. Există orașe unde sunt catedrale, cum e cea de la Ploiești, biserici, cum este cea de la Giurgiu și din alte părți pe care nu vin în minte acum, care sunt ridicate pentru eroi. O astfel de biserică este cea din mijlocul căii eroilor de la Târgu Jiu, pe care Brâncuș a inclus-o în ansamblu și trebuie să ținem cont de ea. Nu e opera lui, dar face parte din acest ansamblu extraordinar unde suntem chemați, măcar o dată pe an, de înălțare, să facem o liturghie împreună pentru cei căzuți pentru țară. Oare de ce ne-am apărat? Eu mă gândesc uneori că nu întâmplător suntem poate unicul popor român care a făcut din cuvântul pavimentul pământ. Am extras tala din curtea castrului Oman și am făcut o vatra noastră, pământ. Iar terra, care era pământul latinesc, l-am făcut țarină și țară. Adică spațiul în care trăim și ne hrănește. Dar ele nu erau pe un teren gol.
Pentru că dacii erau foarte legați de pământ. Tavelele lor erau pe coline sacre și această sacralitate s-a păstrat până târziu nevoie. Poate ar trebui să mă opresc. În culise ne așteaptă urmașii eroilor, urmașii noștri. E o grădiniță de copii care își va aduce ofranda lor spirituală memoriei ostașilor români, ceea ce este absolut minunat. Să fim împreună și de la copiii de grădiniță să putem să-i omaginăm pe eroi până la veteranii de război. Din partea Bisericii Ortodoxe Române ne va vorbi în această zi, din perspectivă religioasă, desigur, despre semnificația înălțării și a legăturii cu cultul eroilor, Părintele Cospin Liduanii, care este consilier eparhial. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Hristos a înviat și Hristos a înălțat. Mi-e greu să-mi găsesc cuvintele când urmez antevorbitorului meu ce și-a găsit graiul atât de frumos să exprime măreția jertfei eroilor neamului. Și iarăși mi-e greu să mă gândesc, să lungesc cuvântul, când aici, cu emoții, stau prichindeii să intre pe scenă și din glasurile lor cristaline să dea slavă eroilor neamului. Și auzit de faptul că intervenția lor urmează cât de curând, sunt hotărât să nu mă lungesc. Peste tot a fost firesc ca oamenii când se întâlnesc să se salute, să-și dea minețe. De aceea, onorată audiență, stimați invitați, bine ne-am întâlnit în acest loc sacru. E sacru căci pe acest loc a funcționat Mănăstirea Sărindar. E sacru că pe acest loc unde biserica a săvârșit liturghia s-a înălțat un locaș al liturghiei eroilor neamului. În biserică, cea mai importantă slujbă este liturghia. Și cel mai important moment și cel mai intens moment din ascensiunea noastră duhovnicească este Euharistia, adică taina împărtășaniei. Liturghia, în limba greacă, înseamnă jertfă, iar Euharistia înseamnă mulțumire. Iată cum, deopotrivă, aducem lui Dumnezeu mulțumire pe fondul unei jertfe. S-a hotărât, nu așa, într-un mod al hazardului, într-un mod haotic, ca ziua înălțării Domnului să fie și ziua de pomenire a eroilor neamului. Eroi pentru care biserica din totdeauna s-a rugat și i-a purtat ca o mamă pe brațele rugăciunii. Cei care participați la Sfânta Liturghie sau la momentele de comemorare a eroilor neamului, cu siguranță rețineți cuvintele Ectemiei care spune pentru eroii neamului căzuți în toate timpurile, în toate locurile, pentru apărarea țării, demnitatea noastră și libertatea credinței. Așa cum Hristos, dacă mai întâi s-a jertfit, apoi a înviat, a trebuit să se înalțe la cer, ca pe noi, umanitatea căzută, să ne readucă la demnitatea de fii ai lui Dumnezeu după har, tot așa și eroii neamului, jertfindu-se mai întâi,
se înalță, aducând neamului o bucurie a libertății, iar nu a libertinajului, căci ei au murit ca noi să trăim în libertate și nu în libertinaj, care, din păcate, este atât de mult propovăduit. Sfântul Apostol Pavel scria evreilor în epistola sa: fraților, aduceți-vă aminte de mai mari voștri, priviți cum și-au încheiat viața și urmați-le exemplu. Și după ce descrie modurile în care mulți au murit pentru libertatea și demnitatea noastră, spune așa: ei de care lumea nu era vrednică. Și ne punem întrebarea: suntem noi vrednici de înaintașii noștri? Suntem noi vrednici să călcăm pământul pe care ei și l-au apărat cu prețul vieții? Suntem noi vrednici să ne numim pui de lei sau fii de eroi? Este o întrebare retorică. Nu are nevoie de un răspuns proclamat, dar cu siguranță are nevoie de un răspuns lăuntric în fața conștiinței pe care noi, ca biserică și teologie, o numim glasul lui Dumnezeu din noi. Vă mărturisesc că în clipa în care Părintele Patriarh, din încredințarea și cu binecuvântarea căruia mă aflu aici, când am ajuns în birou, mi-a spus: nu-ți dau un text pe care să-l citești, pentru că este impersonal, dar spune cuvinte din suflet. Oricum cuvintele sunt neputincioase, oricum nu putem noi să egalăm faptele în cuvinte. Că spune Sfântul Apostol Iacob: căci credința fără fapte moartă este. Așa și noi să fim tari în credința arătată în fapte și să nu uităm pe cei care și-au arătat credința în fapte, să îi cinstim, să îi pomenim, să ne rugăm pentru ei, căci dacă mai putem face ceva concret pentru ei, acest lucru este rugăciunea și comemorarea festivă. Și prin acest aspect exterior să trezim în sufletele tinerilor, cărora li se aduc tot felul de exemple negative, să trezim sentimentul conștiinței naționale, a iubirii de patrie, a iubirii de biserică, a iubirii de valori adevărate, care să ne înalțe și pe noi, așa cum Hristos s-a înălțat și cum prin înălțarea Lui și toți cei ce îl urmăm și eroii neamului s-au înălțat la cer. Amin. Hristos s-a înălțat. Mulțumim, Părinte. Deci cei cu inima curată, care au îmbrăcat veșminte naționale, stau să intre în scenă, sunt prichindeile de la grădinița 189 din șoseaua Verbului, instruiți și educați de doamna profesoară Cornelia Stancu. Suntem micuți și venim de la grădinița 189, Malaxa. Am venit în fața dumneavoastră să vă cinstim, să vă dăruim din stima și respectul pe care îl oferim dumneavoastră, soldaților, și ne prezentăm în fața dumneavoastră cu poezia Requiem pentru soldați, pentru ostașii neamului, cu pui de lei, că și noi suntem niște pui de lei, un cântecel popular, pentru că noi suntem grupul Izvorașul al grădiniței, și o să încheiem cu un călduș, așa la nivelul nostru la înălțimea forțelor noastre, dar cu toată dragostea pentru dumneavoastră. Așadar, dacă o să greșim, o să fim stângați, vă rugăm să ne iertați. Vieții, Doamne, Pe rui. pe oi cai, Au căzut. au căzut în râs. Pe
ouă. Se aprinde de uit, fie caie. Andă de verde. Bude. Inimile bune, cânte pe vecie, fără să răsare, printre grâne maci, ochilor cazarea, risipiți pe glie, în îngeri albaștri, Doamne să-i păcici. Fii plecați de acolo, ne-am căzut în groată, am făcut-o numai pentru visele lor, să le fie țara ca un chip pe armată și cerul să le fie mai strălucit. Și în țărâna gropii, fă-l mai ușoară, nopțile cu lună, să le ducă dor. A Sfințitul Verii, când o fi să moară, să se încline, să se plece în față nemuririi lor. Miluiește, Sfinte, sufletele pune, du-te sus acolo lângă tine, și împlinește visul rod de rugăciune, fără țara lor ca un brad. Amin. Thank you.
rețin atenția asupra unui lucru, să înțelegem mesajul că dragostea de țară se învață, nu ne e dată. Nu știu dacă mai știți că pe vremuri în Transilvania, când maghiarizarea atinsese niște culmi apocaliptice, mamele se încingeau cu brâu tricolor și copilul auzea limba română când creștea sub inima mamei. De aceea n-au uitat să fie români. Și ei au dat semnalul că suntem români, că suntem latini, că suntem la fel de europeni ca toți europenii și nu avem nimic inferior față de alții. Poate nu avem o cultură majoră, știu eu, de tipul marilor epopei din Italia sau din Franța, din Spania. Nu avem, fiindcă clasa noastră conducătoare a fost așa cum a fost de-a lungul vremurilor, dar avem o cultură populară extraordinară. Extraordinară. Încă nu știm ce avem. Vreau să vă povestesc ceva. Auzeam într-o zi la o emisiune de televizor un bocet din Gorj. Era o voce stinsă de femeie bătrână care jelea fata întoarsă de pe front. Era vocea mamei Ecaterina Teodoroiu, care jelea fata în biserica din Târgu Jiu, când osemintele ei au fost aduse din Moldova și puse în cabou din centrul orașului. Ce e foarte interesant, că peste 25 de ani, la 25 august, fostul ei logodnic, capitan pe front, cred că Manolescu îl chema, murea și lăsa notat în jurnal: mulțumesc lui Dumnezeu că am ajuns să mă răzbun pe nemți pentru moartea Caterinei. Gata! Cărușarii sunt un dans din substratul nostru cultural, care a avut un caracter de vindecare a comunităților sătești. Le-am uitat, a rămas numai spectacolul. Să-i chemăm să ne vindece. În continuare, va veni în fața noastră
corul Institutului, corul Seminarului Teologic din București, care ne va, prin cântecele pe care le va prezenta, ne va apropia de Dumnezeu și de sufletul soldaților care nu mai sunt. Tatăl nostru, care le ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer
ca sânul vostru, alintați cu acest cânt, povestindu-le cu vală ale eroilor având. Dezveliți tot adevărul și le spuneți tuturor cu mărirea frații noștri pentru neam și țara lor și pe sacrele morminte puneți lacrime și flori spre a fi mai dulce somnul milor de luptători. Ridicați pe piramida nemuririi faima lor, scris în cărțile de aur, cântecul nemuritor. Pe copii ca sânul vostru, alintați cu acest cânt, povestindu-le cu vală ale eroilor având. Dezveliți tot adevărul și le spuneți tuturor cu mărirea frații noștri pentru neam și țara lor. Avem o mândră țară, prin timp de jale amară, strămoșii se luptară s-o scape de stăpâni. Asinguri noi, românii, suntem în ea stăpâni. Asinguri noi, românii, suntem în ea stăpâni. În țara românească, de-a pururi să trăiască, credința strămoșească și graiul din străbuni. Asinguri noi, românii, suntem în ea stăpâni. Asinguri noi, românii, suntem în ea stăpâni. Sus inima, sus inima, sus inima, români. Sus inima, sus inima, sus inima, Bănuiesc că așa e corect din Ploiești, care sunt printre noi și ne vor spune cine suntem, cine am fost, prin versurile poeților naționali. Deci îi rog pe doamna Afrodita Androne, dacă este. Mulțumesc mult că suntem. Urcați pe scenă, scena e actorilor. Din cronica menirii noastre strigă, răscoala neamului făcut milog. De lanțul
care nu ne vrea ferigă. Iisuse, pentru neamul meu mă rog, să-i dai a păcii tale răzbunare, ca leac în cugetul ajuns olog. Căderea noastră în neguri și blestem ne-am răsădit-o în strămoșească aglie. Străine înverșunări care se tem, că spovedirea noastră va să fie luminii tale sfeșnic de hotar, slujindu-ți a iubirii împărăție. Prea bunule iubiri, prea bunule Iisuse, vreau să ard în duplecarea ta spre neamul meu, să-i crească în cuget numai grâu de har. De aici o altă grijă nu mai vreau, să-mi potignesc în durerata vrere până ne-o întoarce toți la Dumnezeu. Tot sângele străbun din noi îmi cere, în numele strămoșilor să strig, scularea noastră tuturor din întrecădere. Topit de Sfântul Duh al morții frig, să facă nemuririi noastre loc, când sulița căinții în piept mi-o fig. Cuprinsul graiului smerit mi-l coc, de-a neamului batjocorită vatră, de veneticii care îi fură foc. Cu el mă rog, când ucigaș ne latră, trufia împărăților de lemn, zidindu-i țelul pe învierii piatră. Pe urma milei tale îl îndrum, din îndumnezeire dor să pască, Iisuse, iartă-i moartea de acum. Noi n-am pus binecuvântării mască, și în prietenie n-am pus vicleșug, vrând omenirea ta să ne înfrățească. Prea am uitat ușor tot ce-am fost și tot ce în lume ne-ai menit a face, de când ne-am stins al razei tale rost. Iisuse, plâng ogoarele sărace și toate visurile țării plâng, de când în lanțuri neamul nostru zace. Și-a ridicat urgia brațul stâng și strânge pumnul lângă scăfârlie, rânjind când închisorile ne frâng. Dar taina darului din inimi știe, nădejdea în care foc de har mă rog, Iisuse, fă-ne neamul tău log. Pe Hristos, câți l-au urmat, Duhul Sfânt ne-a ajutat, și în suflet, și în casă, cu lumina Lui pe masă. De la vatră la ogoare, cu belșug de sărbătoare, și în luptă, și în pace, cum lui Dumnezeu îi place, să dea binecuvântare peste Domn și peste țară. Pentru neamul meu, de părintele Ilie Imbrescu. În continuare invit la microfon pe colegul meu, Jean Lemne, cu Decebal către popor. Pentru câteva minute o să încerc să-l întruchipez pe Decebal care se adresează poporului. Viața asta e bun pierdut când o trăiești cum ai fi vrut. Și acum ar vrea un neam călău să arunce juc în gâtul tău? E rău destul că ne-am născut. Mai vrem și al doilea rău? Din zei de-am fi scoborători cu moarte, toți suntem datori. Tot una e dacă ai murit flăcău, ori moș îngârbovit. Dar nu-i tot una leu să mori, ori câine înlățuit. Cei ce se luptă murmurând de s-ar lupta și în primul rând, ei tot atât de buni ne par ca ori și care lași fugar. Murmurul azi și ori și când e plânset în zadar. Iar a tăcea și lașii știu. Toți morții tac. Dar cine-i viu să râdă, bunii râd și cad. Să râdem, dar viteaz răsat, să fie un hohotit și un chiu din cerul până în iad. Dar curge sângele pârâu, nebiruit e brațul tău, când morți în față nu tresari și însuți ție un zeu îți par, când râzi de ce se tem mai rău dușmanii tăi cei mari. Ei sunt romani și ce mai sunt? Nu ei,
Și de-ar veni cel sfânt, Zamolxe, cu un întreg popor, de zei i-am întrebat, ce vor? Și nu le-am dat nici lor pământ, căci ei au cerul lor. Și acum, bărbați, un fier și un scut. E rău destul că ne-am născut, dar cui e frică de război, e liber de a pleca înapoi. Iar cine-i vânzător vândut, să iasă dintre noi. Eu nu mai am nimic de spus. Voi, brațele jurând, le-ați pus pe scut. Puterea este în voi și în zei. Dar vă gândiți, eroi, că zeii sunt departe, sus, dușmanii lângă noi. Care ne va spune scrisoarea a treia. Dacă încercăm să parcurgem firul istoriei de la Decebal, prin multe secole ajungem în țara românească unde domn era Mircea cel Bătrân. Chiar în momentele când pe țărmul sudic al Dunării își fac apariția oștile Imperiului Otoman, conduse de sultanul Bayezid Fulgerul. Și vedem cum, la un semn, un țărm de altul, legând vas de vas, se leagă și în sunet de fanfare trece oastea lui întreagă. Îngeri, copii de suflet al lui Allah, și spahii vin de întunecă pământul la rovine în câmpii. Răspândindu-se noroiuri, întind corturile mari. Romanțarea depărtată sună codul peste jari. Iată vin un sol de pace, cu un faraon în vârf de băț. Bayezid, privind la dânsul, îl întreabă cu dispreț: ce vrei tu? Noi, bună pace. Și de n-o fi cubănat, Domnul nostru ar vrea să vadă pe măritul împărat. La un semn deschise calea și se apropie de cort un bătrân, atât de simplu, după vorbă, după port. Tu ești Mircea? Da, împărate. Am venit să mi te închini, să nu schimb a ta coroană într-o ramură de spini. Orice gând ai, împărate, și oricum vei fi sosit. Cât suntem încă pe pace, eu zic, bine ai venit. Despre partea închinării, însă, Doamne, să ne ierți, dar acum vei vrea cu oaste și război ca să ne cerți? Vei vrea să faci o întoarsă de pe acum a ta cale, să ne dai un semn și nouă de mine la mării tale. O fi una, o fi alta, ce e scris și pentru noi, bucuroși îmi duce toate, de pace, de război. Cum? Când lumea mi-e deschisă a privi, gândești că pot ca un trei galiotmanul să se împiedice din ciot. O, tu nici visezi, bătrâne, că ți-n cale mi s-a pus toată floarea cea vestită a întregului apus. Tot ce stă în umbra crucii, împărați și regi, să adună să dea pierd cu uraganul. Ridicat de semilună, s-a îmbrăcat în zale lucii cavalerii de la Malta. Papa, cu a lui 3 coroane puse una peste alta, fulgerele adunatău contra fulgerului care, înturbare, furtuna s-a cuprins pământ. Și mare, n-au avut decât cu ochiul, ori cu mâna semna face. Și apusul își împinse toate neamurile încoace pentru a cruci biruință se mișcară râuri, ori din codri răscolite, ori sfârmite din pustiul, scuduind din pace adânc ale lumii începuturi, înnegrind tot orizontul cu lor 10.000 de scuturi. La Nicopole, văzute grutavere s-au strâns ca să steie înainte, ca și zidul neînvins. Când văzuia lor mulțime, câtă frunză, câtă iarbă, o ură neîmpăcată, mi-am jurat atunci în barbă, am jurat ca peste dâns și să trec falnic, fără păs, din prestolul de la Roma, să dau calul lor. Și de crunta în vijelie cu de apele cu un doliac,
Și purtat de biruință să mă împiedic în moșneag? De un moșneag. Da, împărate. Căci moșneagul ce privești nu e om de rând. El este Domnul țării românești. Eu nu ți-aș dori vreodată să ajungi să ne cunoști. Nici ca Dunărea să nece spumegând a tale oști. După vremuri mulți veniră, începând cu acel oaspe ce din vechi se pomenește cu Daria lui Staspe. Mulți durară după vremuri peste Dunăre vreun pod, dar au trecut cu spaima lumii și mulțime de norod, împărați, pe care lumea nu putea să-i mai încapă. Au venit și în țara noastră și au cerut pământ și apă. Și nu voi ca să mă laud. Nici nu voi să te înspăimânt. Cum venirea se făcură toți o apă și un pământ. Te fărești că înainte-ți răsturnat ai val, vârtești oștile leite în zală de împărați și de vitești. Tu te lauzi că apusul înainte ți s-a pus și-i mâna pe ei în luptă. Ce-au voit acel apus? Laurii voiau să smulgă de pe fruntea ta de fier, a credinței biruință cât a orice cavaler. Eu îmi apăr sărăcia și nevoile și neamul. Și de aceea tot ce mișcă în țara asta, râul, ramul, mie prietenul mai mie, iar ție dușman ți este. Dușmănit vei fi de toate, fără a prinde chiar de veste. N-avem moști, dar iubirea de moșie e un zid care nu se înfiorează de-a ta faimă, Baiazid. Și abia plecă bătrânul. Ce mai freamăt, ce mai spucium, codul blocotit de vuiet și de armi și de buciuri, iar la poala lui cea verde, mii de capete pletoase, mii de coi furlucitoare ies din umbra tunecoasă. Călăreții împlu câmpul și roiesc după un semn și în caii lor sălbatici bat cu scările de lemn. Pe copite iau în fugă fața necului pământ, lănci scânteie lungi în soare, arcul se întind în vânt și ca noul de arama și ca robotul de grindeni, orizontul de necândul vin săciți de pretutindeni, vârșind ca vijelia și ca plesnetul de ploaie, urlă câmpul și de tropot și de strigă de bătaie. În zadar striga împăratul, ca și leul în turbare, umbra morții se întinde tot mai mare și mai mare. În zadar, flamura verde o ridică înspre oase, că-și cuprinse iubire și în față și în coaste, că se cade rălite și ruduși de bătălie cad asabii, ca și pâlcuri risipite pe câmpie. În genunchi cădeau pe deștri, colul, caii se răstoarnă, ca săgețile în valuri care șuieră se toarnă și lovind în față, în spate, ca și crivățul și cerul. Pe pământul lor li se pare că se năruie tot cerul. Mircea însuși mână în luptă vijelia îngrozitoare care vine, ca totul în picioare, durduind s-o călării ca un zid înalt de sulis, printre cetele păgâne, crac, rupându-și large ulis, că se împrăștie ale dușmanilor și raguri și gonind biruitoare. Tot veneau a țării steaguri ca potop ce prăpădește, ca o mare tulburată peste un ceas. Păgânătatea ca pleavă vânturată, acea grindină oțelită înspre Dunăre o mână, iar în urma ei se întinde falnic armia română. Pornit acest călătorie prin istoria neamului nostru, rămânând tot în țara românească, de fapt în toată țara, în perioada anului 1600, când visul de veacuri al poporului nostru s-a înfăptuit, prima unire a celor trei țări române sub un singur domn, Mihai Viteazul. Cel care a rămas în sufletele românilor și după ce a avut loc acea crimă oribilă de pe Câmpia Turzii, un cuvânt s-a răspândit în toată țara care spunea: Vlahul se cuvine vitecine să poarte cernit strai, că a murit Mihai, că și-au pierdut domnul, viteazul și omul cu nume de faimă, de rosteau cu spaimă care mai de care, turcii și tătarii, ungurii și leșii, tremurând ca peștii.
Și de atunci, poporul nostru, în pacea serilor, privind la flacăra din vatră, își aduce aminte de marele voivod martir Mihai Viteazu și simte sufletul încărcat de jale. Și atunci, dând frâu liber durerii, zice: Auzitați Dunolătean, d'un craiovean, celui pasă de sultan, celui pasă de sultan. Auzitați d'un viteaz, care veșnic și-a letreaz, cât e țara la necaz, cât e țara la necaz, măi. Auzitați d'un Mihai, ce sare pe 7 cai, de strigă Stambulul, vai. El e Domnul cel vestit, care în lume a venit pe luptat și biruit. Spuie râul cel oltean, spuie valul dunărean și codrul călugărean, câte lupte au privit, câte oști au mistuit, câte oase au iubit. Mulți ca frunzele de brad, ca nisipul de pe vad, ca gemetele din iad, ca gemetele din iad. Spuie corbii munților și fiarele codrilor, care au fost drumeți, nutrețul lor, care au fost nutrețul lor. Mai fost au leșuri tătărăști și turcești ce ungurești, toate săbii românești. Alelei, Mihai, Mihai, că de noi milă nu ai, să ne scapi de amar și vai. Alelei, Mihai, Mihai, că de noi milă nu ai, să ne scapi de amar și vai, să ne scapi de amar și vai, măi. Auzitați Avea și dânsul 3 feciori și au plecat toți 3 deodată la tabără. Sărmanul tată, ce griji pe dânsul, ce fiori, când se gândea că-i greu războiul, n-ai timp să simți că mori. Și luni trecutau după luni și a fost de veste în lumea plină că steagul turcului se închină și mândrii codrului păuni, românii au isprăvit războiul că s-au bătut nebuni. Scria în gazetă că s-a dat poruncă să se întoarcă în țară toți cei plecați de astă vară și rând pe rând veneau în sat și ieri și astăzi câte unul din cei care au plecat. Și ai lui întârziau. Plângând de drag care să-i revadă, sta ziua în prag, ieșea pe stradă, cu ochii zarea măsurând și nu veneau. Dintr-o vreme gemea bătut în gând. Nădejdea caldă în el slăbea, pe cât creștea de rece gândul. El a întrebat pe toți de-a rândul, dar nimeni știre nu știa. El pleacă în urmă la cazarmă să afle ce dorea. Că prarul vechi iese prag. Ce-mi face Radu? El întreabă. Pe Radu este mai cu grabă, că Radu este cel mai drag. E mort. El a căzut la plevna în cel din Tișirag. O, bietul om, de mult simțea că Radu-i dus de pastă lume, dar astăzi când știa anume, el sta năuc și nu credea să-i moare Radu. Acest lucru el nu-l înțelegea. Blestem pe tine, braț, dușman, dar George al nostru cum o duce? Sub lietaică și sub cruce lovit în pietul Iatagan, dar bietul Mircea? Mort și Mircea prin văi pe la Smârdan. El n-a mai zis niciun cuvânt, cu fruntea în piept, ca o statuie, ca un Hristos bătut în cuie, ținea privirile în pământ, părea că vede dinainte-i 3 morți într-un mormânt. Cu pasul slab, cu ochii peți, el a plecat gemând pe afară și împleticindu-se pe scară chema pe nume pe băieți și se proptea de slab sărmanul cu mâna de pereți. Nu se simțea de-i mort ori treaz, n-avea putere să se simțească. El trebuia să se odihnească. Pe o piatră în drum, sub un zaplaz, s-a pus
înmormântând în palme slăbitul său obraz. Și a stat așa pierdut și dus, era în amiez și în miez de vară, și soarele a scăzut spre seară și în urmă soarele a pus, iar bietul om sta tot acolo ca mort, precum s-a pus. Treceau bărbați, treceau femei și uluiau trăsuri pe stradă, soldați treceau făcând paradă și atunci deștept privi la ei și-și duse pumnii strâns la tâmple. 3, Doamne, și toți 3. Aducem o rugăciune tuturor celor trecuți, eroilor noștri, într-o poezie scrisă foarte frumos de o mărturisitoare a credinței și adevărului istoric, Zorica Lascu Teodosia, omelnic. Pe toți cei din veacuri au căzut luptând pentru biruința crucii precinstite, cei ce în clipa morții au avut un gând, numele trăimii prea blagoslovit. Și pe toți aceia care au râvnit slava și cununa mai presus de minte, pomenește-L, Doamne, Tu când vei veni în împărăția slavei Tale sfinte. Pe toți mucenicii neamului, eroi, luptători cu spada sau cu rugi sfințite, toți cei ce se roagă astăzi pentru noi și ne scot în grabă tainic din ispite, și pe toți aceia care pentru neam au trăit în temniți, ca în niște morminte, pomenește-L, Doamne, Tu când vei veni în împărăția slavei Tale sfinte. Pe tot neamul nostru evlavios și sfânt, voievozi și Doamne, boieri, jupânese, toți câți dorm cu trupuri în acest pământ, în hotarul țării noastre prealese, pe părinții noștri și pe frații dragi, ce s-au dus la ceruri sus de mai înainte, pomenește-i, Doamne, Tu când vei veni în împărăția slavei Tale sfinte. Și pe toți aceia care neștiuți, stinsu sau în vremea asprelor prigoane, cei ce încă astăzi zac necunoscuți. Și în biserici nu au slujbe și canoane, pe toți sfinții care numai Tu îi știi și al căror nume numai Tu îl ții minte. Pomenește-i, Doamne, Tu când vei veni în împărăția slavei Tale sfinte. În codrii Bucovinei ne vine balada lui Ciprian Porumbescu, cântată de domnul Valentin Albeșteanu și domnul Valentin Cucu.
de recitări un grup de elevi de la liceul Șincai, sub îndrumarea doamnei profesoare Claudia Ribler, vor spune câte o poezie în memoria eroilor noștri. E vorba de elevii Ciuvică Ianca, Gheorghița Ana Gheorghiță și Matei Catalan. Bună ziua, mă numesc Ciuvică Ianca și vă voi recita poezia Mămarului Ștefan cel Mare. Pe o stâncă neagră, într-un vechi castel, unde cură în poale un rom mititel, plânge și suspină tânăra domniță, dulce și suavă ca o garutiță, căci în bătălie soțul ei dorit a plecat cu astea și n-a mai venit. Ochii săi albaștri ard în lăcrimele, lucesc în rouă două viorele. Buclele-i de aur cad pe albul-i sunt, rozele și clinii pe față-i se mint. Însă doamna soacră lângă ea veghează și cu dulci cuvinte o îmbărbătează. Un orologiu sună noaptea jumătate, la castel în poartă, oare cine bate? Eu sunt bună, maică, fiul tău dorit, eu, și de la oaste mă întorc rănit. Soarta noastră fuse crudă astădată, mica mea oștire fuge sfărâmată. Dar deschideți poarta, turcii mă înconjor, vântul suflă rece, rănile mă dor. Tânăra domniță la fereastră sare. Ce faci tu, copilă? Zice doamna mare. Apoi ea la poartă atunci a ieșit și în tăcerea nopții astfel i-a vorbit. Ce spui tu, străine? Ștefan e departe, brațul său prin taberi mii de morți împarte. Eu sunt a sa mumă, el e fiul meu, te ești tu, acela nu-ți sunt mumă eu. Însă dacă cerul vrând să îngreuneze anii vieții mele și să mă întristeze, nobilul tău suflet astfel l-a schimbat. Dacă tu ești Ștefan cu adevărat, apoi tu aici, fără biruință, nu poți ca să intri cu a mea voință. Du-te la oștire, pentru țară mori, și îți va fi mormântul coronat cu flori. Ștefan se întoarce și din corn îi sună, oastea lui zdrobită de prin văi adună. Lupta iar începe, dușmanii zdrobiți cad ca niște spice de securi loviți. Bună ziua, mă numesc Catara Matei și o să recit un fragment din scrisoarea 3. Iată, vine un sol de pace, cu o nătramă în vârf de băți, Baiazid privind la dânsul, îl întreabă pe străzi. Ce vrei? Noi, bună pace și de nu fi cupănat, Domnul nostru avea să bată pe măritul împărat. La un semn deschise-i calea și se apropie de cort, un bătrân atât de simplu, după vorbă, după cuvânt. Tu ești Mircea? Da, împărate. Am venit să-mi te închin. De nu schimb a ta coroană cu o ramură de spină? Un moșneag, da, împărate. Dar moșneagul ce privești nu e om de rând, el este Domnul țării românești. Eu nu ți-aș dori niciodată să ajungi să ne cunoști, nici ca Dunărea să nece, spumegând a tale oști. Despre partea închinării, însă, Doamne, să ne ierți, dar acum vei vrea ca oastea și război ca să ne cerți. Ori vei vrea să faci întoarsă de pe acum a ta cale, să ne dai un semn și nouă de mila Mariei tale. Și voi recita o poezie sub cer senin scrisă de George Chiric. Sub cer senin ca ochiul unui domn ce s-a numit apărător de neam, nici viața noastră nu cunoaște somn cu seven explozii pe un ram. Am fost ce suntem și vom fi în veci. Pe cei vicleni și hotare i-au înghițit pământurile reci și durerea noastră de neatârnare. Sub cer latin avem o țară veche și nouă, prin puterea de a renaște, bărbații ei muncesc și stau de veche, astfel o număr întreagă o cunoaște. Sub ce senin ca ochiul unui domn ce s-a numit apărător de neam, ființa noastră arde peste somn ca fructul tânăr rotujind pe ram. Copiii aceștia și-au adus omagiu eroilor noștri așa cum se pricep. Ei nu sunt actori profesioniști, poate în viitor,
dar sunt membri ai cercului cultul eroilor, ceea ce este minunat, pentru că acest sentiment, iată, începe de la grădiniță și îl regăsim în licee și colegii. Urmează din nou domnii Albeșteanu și domnul Cucu, care ne vor cânta un fragment din Rapsodia Crea lui George Enescu.
Când am fost mai supărat, cetera m-a vindecat. Bine ar fi dacă am trăit sub glumazul ceterii. După acest minunat moment, urmează un grupaj de recitări din creații proprii, susținut de 4 proieți, cred 4 suntem, de la Societatea Scriitorilor Militari. Fim rugăciune plantă de leac, din rădăcină, din fibră de dac, din suferința născând auroră, din liniștea doinei, din strigăte foră, toarnă-mi-o, Doamne, în candelă vie, lumina să-și verse, uimirea în câmpie, arome să curgă și voaie în verde, iarba de acasă spre a nu se pierde. Fim rugăciune, rug, mântuire, albul să ardă în maci de mântire, pe pieptul păstrând doar scrâșnire de dac, de înviere, rodind viviac. Mă ardă soarele în rugăciune, să mă trezească din jar în tăciune, de înălțare când se prefac eroii de acasă în chipul de dac. O mai rămâi. Deci sâmbătă comemorare 124 de ani de când Luceafărul s-a înălțat la înger. Mai toarce vara somnolent tango, aromele de tei doar se răscoală, iubiri de aur susură în copou, din malul mării doruri dau năvală, iar mierea curge din poemi virgini, caligrafii de gânduri pe ocoală, parfum de tei trezește în noi emin, în faguri de poeme pe ocoală, misterul lumii în candelă vestală, prin îngeri rătăcește în senin, cânteiul în aromele de gală recită, o rămâi într-un suspin. Un nou luceafăr scapă răscântei, un făt frumos cu slovă genială, născută din tăcerile de tei, spre a dăinui în veci fenomenală. Și toarce vara somnolent tango, iar curge mierea din poem virgin, a învierei lacrima în copou, o mai rămâi, iubire de mine. Istorie. Aud glasurile străbunilor printre noi, murmurate de toamnă și de ploi. Amintirile lor aleargă departe prin veacuri, imnuri de iarbă cad peste ei, trimise de soare pe fluvii de eroi. Eroul din statuia de piatră. Eroul din statuia de piatră veghează rotundul de țară, din când în când mai coboară lângă focul ce arde în vatră. Mândru se înalță din nou să-și așeze tâmpla pe lună, camarazii de jertfă și adună cu glasul de clopot ecou. Din carei, păuliși, mărășești, râuri de vitești coboară, ei temelie de țară, piscuri de munți românești. Locotenenții pleacă din cazarmă și în locul lor vor fi numiți poeții. Plantonul va putea din nou să doarmă scriind pe cer direct cu epileții. Ei bine, sub acest pretext, vă cer îngăduința să mă lăsați să ies un pic din atmosfera aceasta solemnă și să spun un cântec de campanie, un cântec de cazarmă pe care îl dedic în primul rând santinelelor care au stat atâta timp exemplar nemișcate la postură. Deci, cântec de cazarmă. Sâmbetele tot sergentul scutură cazarmamentul cum scrie regulamentul. Cu centura lui de piele scoate praful din saltele de le ridică până la stele. Face cizmele cu cremă și dă luciul la emblemă și la nasturii cu stele. Strânge chetă cu pifanii, socotește gologanii, la bonetă își pune banii, fluieră după o fată și pe urmă o face în lată. Sare gardul și se îmbate.
Eu m-am gândit la cei care au mers până în est, s-au întors, s-au mers până în vest și au venit acasă și s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Versul până la capăt. Am mers până la capăt, împingând înaintea pașilor durerea ca pe o minge sub apa murdară. Și la capătul ajuns, am plătit fiecare după cum i-a cântărit norocul. O iubire pierdută, o parte din trup, sau chiar cu trupul întreg. Cu inima se plătea tot timpul, dar și cu întreaga răsuflare, când soarta devenea atât de viscoasă, încât nu mai puteai ține cadența. Cei care au plătit cu sufletul, prin trădare, și-au cărat mai departe trupul golit, în care urmau să-și adune cenușa cu palmele degerate. Am ieșit din povestea soldaților când am început să văd că umblu pe apă, înveșmântat numai în întuneric și poruncind furtunii să se întoarcă pe partea cealaltă. Mă scăzusem din numărul în care eram și care oricum se subția și fără mine, trecând prin gâtul strâmt al clepsidrei pe care nimeni nu mai putea întoarce. Am ocolit și celălalt capăt, spre care înmânam durerea și m-am întors acasă cu ranița plină de speranță. Dar aici era foarte târziu, căci vara deja trecuse și mie-mi cădea groasă bruma pe cătușe. Și am continuat să merg înainte până am ajuns la capătul acesta unde sunteți voi. Doamna Doina Ghițescu de la Ansamblu Artistic Ciocăria ne va recita o poezie. Doina. Poemul meu poartă semnătura poetei Ana Grandiana. Eroi dorm sub ierburi, fără grai, de cer acoperiți, sub ramul vește. Crai nou se apleacă și într-un scurt popas le aprinde trandafir de foc la creștet. Eu sunt convinsă că merită statuie aproape fiecare dintre voi, că nicio țară din lume nu duce lipsă de atâta marmură pentru eroi. Poate că numele vă sunt necunoscute, sunteți eroi și nu aveți statui, încă, acum, dar nemurirea voastră nu-i chiar la îndemâna oricui. Poate că din lipsă de marmură sunteți anonimi, ai noștri numai și nemuritori, dar nimeni n-ar putea să vă înlocuiască și în fața nimănui nu ați rămas statori. Se aude din adânc, din vecii, din mereu, murmurul, sângele, gândul poporului meu. Dorm păsări în aer, trecând prin liniștea fără de pată. Am fost asupriți deseori. Noi n-am asuprit niciodată. Noi n-am lunecat peste nimeni în tulbure ale gloriei ceas. Stă frunza în codri ciulită, să dea de-i primești clas. Stă iarba cu săbile trase, iar tu, libertate, apar din tainiți vegheate mereu. Martori ne sunt munții mari și dau mărturie
poienile oprite pe margini de hău, că dacă am lovit vreodată, a fost doar în numele Tău. În numele Tău, libertate, cuvântăm la judecata popoarelor și nu m-a sfinți niciodată de-o fi după voia izvoarelor. Peste semețele piscuri, peste câmpiile mute, jertfa poporului meu se aude. Eroii dorm sub ierburi, fără grai, de cer acoperiți, sub ramul veștet, grai nou se apleacă și într-un scurt popas le aprinde trandafir de foc la creștet. Ziua de astăzi se încheie cu un moment muzical susținut de o formație mai restrânsă a muzicii reprezentative a armatei. Până intră ei, permiteți-mi să vă mai țin de vorbă, este minunat că avem un tricolor de 8 hectare care se poate vedea din cosmos. Sperăm să se vadă și de la Bruxelles, sperăm să se vadă de la Berlin, de la Londra, de la Paris. Dar vreau să vă spun că tricolorul acela mic, care a fost în inima tuturor eroilor noștri și pe care îl purtăm și noi în inimă, e capabil să acopere toată țara.
general Visarion Neagoie ne va spune câteva cuvinte de rămas bun. Vă mulțumesc încă o dată pentru participare și prezența la activitatea noastră de suflet. În al doilea rând doresc să mulțumesc și rog reprezentanții instituțiilor respective să transmită mulțumirile noastre către fratele Cidu, Părinte Patriarh la Biserica Ortodoxă Română. Se transmite că îl dorim mai aproape de noi la diferite activități de această amploare. Ministerul Apărării Naționale pentru sprijinul acordat atât în programul realizat șefului, directorului Centrului Militar Național pentru generosul spațiu pus la dispoziție, Ministerului Afacerilor Interne pentru participare, inclusiv cu băieții care ne-au asigurat cu prezența de plăcută și frumoasă. Nu în ultimul rând, doresc să mulțumesc pentru sprijinul substanțial acordat în realizarea programului artistic Asociației Naționale a Pensionarilor din România, reprezentată de domnul președinte Ștefan Dumitrescu, aici prezent, și de asemenea Fundației Creștine Sfântul Arhanghel Mihail, prezent fiind aici, da? Domnul Irache Mihai, da? Președinte, mulțumim. Asociația Națională Cultul Eroilor Regina Maria, vă mulțumesc încă o dată pentru prezență și vă așteptăm în continuare în viitor la alte activități alături de noi. Noi fiind o asociație care promovăm spiritul patriotic, dragostea față de țară, atât de istorie, mândria că suntem români. Vă mulțumesc! Am mai